Așa, încet intrăm în direct. Așa, suntem în direct. Bună ziua și bine v-am găsit. Azi am plăcerea să vă anunț că este o nouă emisiune a Găsește-te pe tine însăți. Eu o prezint aici Covalic Andrei, Hypnoenergetics, și în fața mea se află domnul Emil, care va începe împreună o epopee, o mică epopee în această emisiune. Să mă prezint un pic, pentru că așa e bine. În Hypnoenergetics, ce lucru și ce fac? Folosesc hipnoza verbală și non-verbală, folosesc magnetismul, mesmerismul, telepsihismul, fascinația, folosesc bioenergia, folosesc fosfenismul, folosesc mișcările oculare și o grămadă de alte și alte chestii. Acum, mulți nu știu despre hipnoză. Tu știi ceva despre hipnoză mai în mod deosebit, Emil? Aproximativ vag. Vag. Bun. Dar prezintă-te un pic, așa, la modul general, ce ți-ar plăcea să te prezinți pentru această emisiune? Te prezinți, persoana ta, să zic. Da, cu plăcere. Sunt un tip care, în general, încearcă să fie prezent, să fie conștient. Poate că mentalul meu este puțin divergent, înclinat să exploreze în permanent variante și alternative și jonglez cu treaba asta. Din punctul nostru de vedere al obiectului activității de astăzi, cred că asta contează. Contează, bineînțeles că contează, dar pentru că nu cunosc și mulți nu cunosc ce este hipnoza de fapt. Pentru că pentru mine a fi sub hipnoză nu înseamnă neapărat să stai, să fii cu ochii închiși, să fii într-o anumită poziție sau ceva. De multe ori efectuezi o hipnoză, ești total cu ochii deschiși și lucrurile se întâmplă. Bineînțeles, omul are un ghidaj într-un anume sens și aceste fenomene hipnotice se întâmplă. Nu folosesc o hipnoză adâncă, este când e necesar folosesc o hipnoză adâncă, bineînțeles, dar îl folosesc în scop terapeutic, nu în scop, să zic, de scenă. Pot să zic că hipnoza, într-un fel, este un fenomen multidimensional. Este un fenomen complex, înțeles prin mai multe perspective. Fiecare fiind, din aceste perspective, fiind relevant în funcție de context și de persoană, de individ. Pentru unii, o să spun, hipnoza este o stare modificată de conștiință. Este o stare între veche și somn, în care gândirea critică este redusă, iar imaginația își preia controlul. În timpul unei inducții, o persoană care devine relaxată, devine receptivă la sugestii, cum ar fi imaginarea unui peisaj liniștit. Deci îl introducem într-o zonă de liniște plăcută, ca starea lui să intre în această zonă. Dar putem explica hipnoza și altfel, printr-o stare naturală. Unele teorii care au studiat mai mult, s-au adunat în diferite școli de hipnoză, explică printr-o extensie a stărilor naturale pe care le experimentăm zilnic.
cum ar fi visarea cu ochii deschiși. Și în timpul zilei poți să ai o visare, faci un lucru și ești într-o visare cu ochii deschiși și ești absorbit profund de o carte, de un film sau ești în mijlocul unei acțiuni și ești absorbit, da, de un anumit. Da, ești o persoană concentrată asupra activității respective. Și acest fenomen, la fel, este utilizat în inducțiile hipnotice. Dar se mai explică hipnoza și prin automatismele care le avem. Creierul, când învață, la început un lucru, oricare el să fie, o să fie într-o fază de învățare. Dar după ce o învățat, îi într-o fază de a economisi. Când e în această fază de a economisi, se introduce un automatism. De exemplu, mergi din punctul A în punctul B dacă e șofer și îți dai seama că deodată tot a trecut foarte repede și deodată ești ca și cum ai fi deodată în punctul B. Și lucrurile s-au întâmplat foarte rapid. Și când te gândești înapoi, cum se putea asta? Tu ai pățit cumva așa ceva? Când conduci să ajungi din punctul A în punctul B fără să-ți dai seama? Cu mașina. Da, în paranteză, eu cam știu de ce se întâmplă lucrul ăsta. Da, dar pentru ascultători sunt unii care nu știu. Percep timpul altfel. În momentul în care percep travaliul minții. Da. Ăla se ocupă și îți consumă timp. Dacă ești decuplat de travaliul minții, dacă îl restrângi, cu atât timpul este insesizabil. Da. Hipnoza, mulți o explică prin ocolirea factorului critic. Avem un critic în noi și filtrul acesta critic al minții conștiente trebuie să-l ocolim ca sugestia hipnotică să poată să fie integrată direct în subconștient. O sugestie precum te simți în siguranță, e foarte ușor acceptat. Ești în siguranță, ești într-o zonă perfect plăcută, etc., etc. De confort. Dar unii explică hipnoza prin stare de dehipnotizare. De ce? Pentru că o să spună că cum noaptea intri într-o zonă în care dormi și visezi, o explică prin transa nopții, deci și ziua ești într-o transă a zilei. Această transă a zilei este condiționată de toate condiționările și memoriile care le-ai integrat. Deci, ești deja sub hipnoză în transa zilei, de fapt, de aceste condiționări trebuie să fii deshipnotizat. Da? Spune, te rog. Și dacă ar fi în timpul zilei numai o transă stabilă, dar ești victima unei succesiuni de transe care diferă și îți fracționează toată existența. Da. Până la a fi, practic, inconștient de propria ta existență. Ești un pic inconștient de propria ta existență pentru că ești ocupat de gânduri și gândire. Pentru că omul a învățat doar să fie în gânduri și gândire și nu a învățat că s-ar putea să trăiască și altfel. Fără gânduri și gândire, să fie pur și simplu. De aceea, de exemplu, școlile serioase care
te învață diferite lucruri, te învață despre prezent și prezență și starea de prezent și prezență activă. Dar această stare de prezență activă, când nu mai treci prin acele filtre mentale, prin acele condiționări, prin toate chestiile astea, toate transele astea, se învață. Se învață mai întâi, de exemplu, poți să fii concentrat pe un picior în tot timpul zilei, pentru că oricum la un moment dat vei umbla. Dacă îți reglezi pe telefon, de exemplu, să sune de 10 ori într-o zi, să faci un exercițiu stop. Stop vizual, stop auditiv, stop kinestetic. Adică, când va suna telefonul, orice ai face, dar reglezi așa că, în general, cam în timpul zilei cam știi ce faci. Ca să nu faci un stop stupid. Adică bei apă și îți sună telefonul și atunci faci stopul că îți vei turna toată apa pe tine. Pentru că nu continui, pentru că chiar dacă ești cu degetul în nas și dacă sună telefonul și da, îi de râs pentru că faci stop în moment. E un pic distractiv. Și când îi faci stop în moment, orice ar fi, tu îți blochezi corpul, intri în viziune total, intri în audiție total, intri în kinestetic, în corp total, în acel moment. Și lași treaba asta să treacă vizual, auditiv, kinestetic pentru câteva secunde. Repetând în diverse momente a zilei, exact când îți sună Androidul, te va trezi automat în această stare, care ești liberă de toate condițiile și condiționările. Dar, dacă îți tragi ca și un fir roșu, ca să-ți aduci aminte că, de exemplu, dacă mă focalizez puternic pe talpa dreaptă, piciorul drept, în timpul mersului, ca la fiecare pas să fiu mai focalizat în corp, încet, încet această stare va crește. Și sunt, bineînțeles, multe alte exerciții de inițiere care, într-o clasă, într-o școală mai târziu, le voi prezenta. Sunt în curs să adun material pentru în jur de 12-15 lecții de bază pentru magnetism, mesmerism, fascinație, telepsihism, hipnoză non-verbală, hipnoză verbală. Să fac un curs care va merge și poate pe Zoom, în direct, pentru cei care doresc, dar și va avea o parte unde, în prezența mea, vom lucra, după ce s-au învățat exercițiile și restul ce predau acolo în curs, ca omul să exerseze, să fie un practicant independent. Acum, că va exersa pentru starea lui proprie persoană sau ca să ajute pe ceilalți, asta e partea a doua. Pentru că poate fi o unealtă extraordinară în mâna tuturor. Pentru fiecare, de obicei, fac o adaptare personalizată. De ce? Când vin oamenii în ședință cu mine, chiar dacă e la distanță, cum ești și tu la distanță, câțiva kilometri buni, și suntem față în față prin intermediul internetului, eu pot să obțin, pentru că am învățat aceste tehnici de lung timp, am început cu aceste tehnici din copilărie. Să zic, undeva pe la 12 ani am pornit cu Hatha Yoga, cu Raja Yoga. Un unghi de-al meu m-a învățat magnetismul, mesmerismul, fascinația, telepsihismul. Acestea au fost în început. Dar fiind un hobby foarte mare pentru mine toate astea, în timp, încet am mai adăugat chestii din NLP, alte hipnoze verbale, alte, multe chestii. Pot să zic,
Ca și hobby, mă ocup de 40, mai bine de 40 de ani de aceste chestii. Dar ca profesionist m-am dedicat mai mult în ultimii 20 de ani. Deci am început tot mai intens, o altă intensitate să abordez, să caut mai mult, să fac diverse școli de hipnoză verbală, non-verbală. Da? Spune, Emil. Ai avut multe întreruperi pe sensul de transmisie către mine. Posibil, pentru că... Imagine înghețată, dispariții de sunet, nu s-a prea înțeles ce ai spus în ultimele 5-6 fraze, să zicem. Cred că e din cauza... Astăzi internetul cred că e din cauza asta, că, de exemplu, pe mine mă văd foarte bine, pe tine aici te văd foarte bine și sper că StreamYard-ul prin care dăm acest direct merge destul de bine. Normal, în România e fibra optică, dar câteodată această fibră optică mai are jucăușenile ei. Nu mă pricep la momentul ăsta alți factori ce pot interveni. O să luăm în caz, toate-s bune, toate-s frumoase, revin și vor decurge extraordinar. Eventual să repezi ce spuneai mai înainte. Vorbeam despre parcursul meu, că am început în jur de 12 ani cu yoga, Raja Yoga, Bhakti Yoga, Laya Yoga, toate yoga asta. Din cărți, bineînțeles, ai o carte, o citești, experimentezi, te mai întâlnești cu cineva, faci. Pe vremea comunismului a fost un pic interzisă treaba asta. Unii au fost condamnați, unii au făcut pușcării. Era o condamnare ideologică. Nu corespundeai regimului. Chiar dacă făceai o meditație transcendentală, doamna faimoasa Elena rapid te ascundea. Dar, în fine, în tot cazul a existat, să zic, o comunicare subterană în acest sens. În anumit mod, când îți dezvolți anumite capacități, oamenii care au aceste capacități la fel dezvoltate, îi resimți, ești altfel în comunicare cu ei și nu mai pot interveni acei torționari care au existat. Dar asta este. Dar să intervine sub dirigenția ilustrului domn Năstase, spectaculos, cu forțe de usla, cu mituri din astea, care fac ordine în București, în populația civilă. Ce să-i facem? Dar eu pot să zic că spiritualul și spiritualitatea e mai sus de orice. Pentru că prin ea poți să învingi toate părțile astea care, să zic, mondene, care vor să intervină în lume. Dar să trecem la magnetism. Este o energie universală, se bazează pe ideea că corpul uman emite și absorbe câmpuri energetice influențate de un fluid vital. Această energie poate să fie manipulată pentru a restabili echilibrul fizic și emoțional și a restabili armonia. Prin pase magnetice putem intra în contact cu sistemul parasimpatic și acționând asupra acestui sistem, ducem persoana către o liniște. Și acest lucru se poate întâmpla chiar și la distanță. Deci,
Sunt o grămadă de studii, deja știința se ocupă de această parte a magnetismului, sunt o grămadă de studii științifice care s-au făcut și se arată că există ceva invizibil, ca și Wi-Fi-ul, nu îl putem cântări, nu putem cere dați-mi un kilogram de Wi-Fi, ca și cum nu putem cere dați-mi un kilogram de dragoste. Pentru că într-un domnii... Două felii de prezență. Da, sau două felii de prezență, de exemplu. Pentru că pentru domnii care sunt sceptici, le-aș trimite la magazin pentru să-și cumpere 2 kg de iubire, 1 kg de iertare și vreo 2 kg de mulțumesc frumos. Și cred că altfel problema lor s-ar rezolva. Mă gândesc. Între domeniul material și domeniul spiritual sunt impuse. Mulțumesc mulți, tare greu zic unii, unii să iubească pur și simplu necondiționat, foarte greu îl fac, se refuză pe ei înșiși, sunt într-un conflict intern, nu-i prea ok sau nu vor să recunoască că au acel conflict intern și, bineînțeles, purtând nenumăratele măști care îl duce ego-ul în sus, câteodată măștile astea încep să se lipească prea mult și se identifică cu acea mască, cu acel program intern care i-a fost învățat să fie. Și sunt una cu programul acela care zice, sunt persoana cu tare, am numele cu tare, am făcut asta și asta, am asta și se identifică tot mai mult cu corpul și cu mintea, pe când omul este mult mai mult de atât. Mesmerismul, printre altele, induce stări de transă fără cuvinte. Poate folosesc, când fac o ședință de mesmerism, mișcări ale mâinilor, poate folosesc privirea fixă, pentru că atunci intru într-o fază din asta, și dacă observ, sau poate ați observat, clipesc foarte rar, pentru că m-am educat astfel că nu e necesar. E necesar să umezim ochiul când trebuie. Acest lucru putem observa la copiii mici îndeosebi, ei neavând cicluri mentale încă formate. La un copil de 2 ani, dacă ne uităm, nu clipește. Clipește doar când este necesar. Mai târziu, pentru că unii părinți nu lasă prea mult copilul în fața televizorului sau ceva pentru că să se descurce, să se joace și ăsta nu se ocupă de el. Televizorul, cum este un hipnotist foarte bun, îți distrage atenția și se uită acolo și își încarcă ciclurile mentale cu tot ceea ce n-ar trebui în momentul când tu, de fapt, îți formezi subconștientul, pentru că trebuie de știut că subconștientul tău ți se formează din pântecele mamei până cam pe la vârsta de 12 ani. Da? Și atunci, fiind mintea într-o stare teta și alfa, înregistrează toate ca direct pe discul dur, să zicem, dacă comparăm omul cu un computer. Toate se înregistrează în acest disc. Bun. Și printre altele, cum am zis, folosesc foarte mult fascinația, puterea privirii. Și această putere a privirii o pot transmite către persoana cu care lucrez, chiar și prin intermediul internetului. Că este câteodată, fixează-mă un pic aici. Așa. Da. Așa. Ai simțit către tine că a venit ceva? Da,
s-ar fi retras. Exact. Acum tu singur, dacă îți pui un deget în față și ți-ai duce rapid aici, fă gestul, nu, de la distanță, ține mâna la distanță și rapid. Vezi? Este o adaptare fizică a ochilor și nu se... Deci dacă duci efectiv rapid, se întâmplă un moment de stupoare, de pauză mentală. În acel moment de stupoare, de pauză mentală, ești în contact cu subconștientul. Și poți să... Fiindcă e concentrare pe detectarea punctului. Exact. Și eu dacă vreau să soluționez ceva și să acționez atunci rapid, dacă omul e concentrat pe mine și e destul să spun un cuvânt, ceva, o frază, o introduc în fracțiunea aia de secundă și va avea energia necesară să fie introdusă acolo. E o tehnică de hipnoză rapidă. E fracțiunea de secundă. De multe ori, durerile le rezolv astfel chiar și la distanță. Omul poate avea o durere foarte mare și îi reduc acea durere de 8, 9, 10 la un nivel de 2. Pentru că... La cabinetele de neurologie, neuropsihiatrie, testele de capacitate de concentrare se fac așa. Te pune să închizi ochii, întinzi brațele lateral și să-ți atingi vârful nasului. Da. Ți se spune. Și se pare că sunt indivizi care nu reușesc să-l găsească cu ochii. Da, pentru că au diverse probleme. Deci, ai văzut, intensitatea privirii contează foarte mult, pentru că chiar dacă ești la distanță, chiar prin internet, chiar dacă ecranul nu e enorm de mare, pot transmite o anumită intensitate foarte rapid și concentrat. Și chiar dacă nu ești pregătit într-atât pentru fenomenul ăla, chiar dacă zic, fii pregătit, nu știu ce, nu te sperii, nu e așa că nu te sperii. Tot o să determine o acțiune interioară și simți un val energetic care trece prin tine. Da. Câtă vreme mai ești în stare de reacții, da. Sunt reflexe, oricum. Da, bineînțeles. Dar în hipnoză noi folosim foarte mult, pentru că eu folosesc o hipnoză naturală. Nu forțez pe om, nu ăsta. De multe ori, deja prin conversație, prin latura că mi-am format vocea într-un anumit fel și vorbesc dintr-un anumit punct, deja omul intră într-o stare hipnotică doar ascultându-mă. Pentru că intră pe șirul narrativ, ajunge în calitatea vocii care exprimă o anumită energie și, bineînțeles, intră în acțiune acea parte a non-verbalului care se cheamă paraverbal, care e în jur de 45% din capacitatea creierului. Pe când partea verbală are 7%. Dacă iau împreună tot, că non-verbalul cu paraverbalul împreună e 93% și 7% din comunicare reprezintă verbalul, păi unul elefant musculat, înțelegi? Și ălalt e doar o muscă acolo. Și dacă conștientul e ca o muscă așezat pe elefant, știi? Și conștientul prin verbal vrea să comande elefantul, dar elefantul face tot timpul ce vrea el. Dacă... Păi da,
poate fi în contradicție, pentru că, de exemplu, la cei mai mulți o să văd mulțumesc, pentru că îți porniți și pe live, nu numai pe YouTube, pe live și pe TikTok am pornit live-ul. Să se registreze și aici, ca după aceea să scot secțiuni din el, sau mi redă și îl public și pe ăsta. Nu știu. În fine, cum e la dispoziția Mr. TikTok ce vrea să fac. Ultimul meu video nu vreau să mi-l dea afară înapoi, așa că o trebuie să-l retai bucățele să-l pun pe acolo. Telepsihismul este influența mentală la distanță. Și asta implică transmiterea gândurilor, bazându-se pe o grămadă de factori. Dar aici intră deja sensibilizarea persoanei. Bioenergia e despre echilibrarea câmpurilor energetice care are fiecare om. Unii în Orient se explică prin chakre, în Occident se explică prin plexuse energetice. Normal, chakrele sunt simboluri abstracte a acestor centre energetice. Putem să le numim așa sau altfel. Și anumită zonă a corpului va fi activat, deoarece fiecare zonă a corpului, dacă luăm tot sistemul ăsta, corespunde la o numită inervare a sistemului parasimpatic și când simțim o emoție o putem simți. În general, 90% din emoții o simțim aici în zona asta centrală, până în josul abdomenului, până în organele noastre sexuale și, bineînțeles, sunt etaje. Dar aceste etaje, dacă ne uităm la evoluția omului, să zicem, anumite lucruri corespund creierului reptilian, nu-i reptilă, vine de la evoluție, că reptilele au acest tipologie de creier, ei n-au un sistem parasimpatic ventral, au numai sistemul parasimpatic dorsal și sistemul simpatetic. Și după aia, în evoluție, dacă luăm în general totul, în om s-a dezvoltat un sistem parasimpatic ventral care duce la interocepție și la traducerea anumitor percepții în emoții. Bineînțeles, pentru că mecanismul emoțiilor este un mecanism foarte puternic. Hipotalamusul, creierul reptilian, cred că e vorba de hipotalamus. Exact. Este conectat, de fapt, cu nervul vag. Primul, eu spun, dacă imaginăm omul ca și 3 capete, ai un capet până la diafragmă, ce cuprinde, e partea motorie care adună energie în corp și ăsta alimentează corpul de alimentare, partea de transformare a alimentelor, etc. Îți dă energie. Acolo, cum să zic, uzina electrică, să zic. Aici e deja un pic acea uzină electrică, ce dăm, aer, ce are nevoie, aer, pompăm energia să circule prin uzina electrică și dăm anumite altfel de impulsuri, și partea de sus care e ordinatorul central, să zicem, îs 3 capete suprapuse. Dar oricând, când avem probleme, trebuie să mergem în primul cap, deci ce este până la diafragmă, să soluționăm acolo, ca aici sus să fie digerate chiar și problemele emoționale, pentru că emoția se leagă foarte mult de tractul digestiv. De ce? Pentru că pur și simplu nervul vag aici trece. Când ești în
cămânci, faci sex, ești o activitate lină, ești în acest nerv vag. De aceea e foarte important tonusul vagal. Tonusul muscular e foarte important pentru energie, pentru a energiza aceste organe și a trimite curent către aceste organe, pentru că mușchii sunt într-un fel piezoelectric și prin activitatea musculară, mică activitate, mișcare, etc., îți introduci energie, voltaj în acest câmp. Despre asta este un medic din Texas care se cheamă Jerry Tennant, care așa le-a dus circumstanțele că o găsit, datorită pățenile care au avut în viața lui, o găsit până la urmă că sănătatea se întâmplă în om prin voltaj și trebuie să ai un anumit voltaj ca celula să aibă condiții de regenerare și de creștere. Ca acele celule stem care se formează în corp continuu poate să fie dirijate într-un anumit loc și să aibă anumite... Lucrarea cu lui Jerry Tennant e foarte revoluționară și foarte interesantă din partea energetică. Dar pot să zic că omul poate să fie comparat cu o plantă, cu o floare, care se orientează după lumină, pentru că majoritatea activităților noastre se întâmplă ziua, când soarele e sus, și suntem foarte mult influențați de lumină și spectrul luminii și culorile care compun această lumină. Suntem foarte mult influențați. La fel și ceea ce percepem noi și vedem culori, dar știm foarte bine că foarte mulți visează, de exemplu, alb-negru și de când a apărut televiziunea color, au început populațiile să formeze vise colorate, deci nu la toată lumea e specific visul colorat, de exemplu. E specific visul alb-negru, pentru că este o dezvoltare nu numai a capacității singure al omului, este o dezvoltare a conștiinței colective și a subconștientului colectiv. Subconștientul colectiv câteodată poate fi un factor bun, câteodată poate fi un factor mai nebun. Să zic. La fel și conștientul colectiv ca și inconștientul. Dacă știm să utilizăm, să extragem din el ceea ce avem noi nevoie, persoana noastră, atunci putem extrage multe chestii foarte bune pentru persoana noastră și să progresăm. În hipnoză, de mulți ani, se folosește, poate de la începuturi, se folosea soarele, se folosea lumina, se folosea diverse obiecte luminoase. Dacă mergem la Nostradamus înapoi, el utiliza tăvă de argint, reflexia în apă a lunii pentru lumină polarizată. Și sunt mulți alții care, prin metode în hipnoză, se utiliza lumina polarizată foarte mult. Dar, printre altele, este un doctor în Franța, deja nu mai e în viață, sunt alții care continuă activitatea lui și se cheamă fosfenismul, este doctor Lefebvre, care prin lumina fosfenică, și eu am o lampă fosfenică, de exemplu, mai mare, care face lumină și dă lumină înspre ea și are o anumită frecvență și o anumită polaritate, pentru că e o lumină polarizată, nu-i hiperpolarizată, pentru că am un alt aparat care produce lumină hiperpolarizată și poți obține cu el în transformare fără nemedicamentos, probleme de piele, probleme și de organisme se rezolvă foarte rapid. Plus, dacă adaugi la el
partea hipnotică, magnetică, mesmerică. Aceasta este o lampă mică fosfenică de la doctor Lefebvre, care l-a format. E o lumină destul de intensă, dar are o frecvență și un spectru care face ca acea pată de lumină, acel fosfen să fie mai intens, să-ți activeze glanda pineală și, bineînțeles, prin activarea glandei pineale, ca celelalte glande să funcționeze foarte bine. În hipnoză, lumină, pentru inducțiile hipnotice folosesc de foarte multe ori lumina, acea pată de lumină, dându-ți o pauză mentală. Te ajută să ai o pauză mentală, să fii mai puțin în gânduri și gândire. De aia consider că fosfenismul și, nu numai, eu zic fosfenismul, dar în hipnoză, chiar înaintea doctorului Lefebvre, Durville, toți marii ăsta, Charcot, utiliza lumina, pentru că ei utilizau acel magneziu care dădea foc și deodată se făcea o explozie de lumină puternică și obținea un efect. Acel efect prin care inducea omul într-un anumit blocare. Ca și animalele, dacă trecem noaptea, luminăm un iepure în ochi, se blochează, să zicem, pe drum și din păcate îl călcăm, sau trece o căprioară iluminată în ochi și se cremenește, pentru că o să se dezvolte o catalepsie în acel animal. Și în noi se poate dezvolta... Până și carnivorele, care ar putea spune că sunt o treaptă un pic superioară la evoluție și tot au această reacție. Prin lumină și privirea în lumină, multe probleme care țin de neurologie, țin de concentrare, se pot rezolva. Sunt școli în Portugalia și, ca mod interesant, nu sunt utilizată metoda Lefebvre atât în Franța, de unde vine metoda, ci e mai utilizat mai mult în Portugalia și în Coasta de Fildeș, în Africa, pentru că acolo au vrut să facă ceva pentru copii în mod natural, în clasă îi sus lumina asta, ei învață în timpul luminii astea și din când în când privesc lumina fosfenică și pot să învețe mult mai ușor. Deci se integrează mai bine acea lecție și învățată chiar acea lecție din ore. Bineînțeles, dacă acel profesor are valențe de pedagog bun, nu necesită acel sistem de teme de casă, de supraîncărcare a copiilor, să zic. Dar un sistem educațional, de exemplu, cum e în Finlanda, care e total diferit de celelalte țări de Europa. În Europa, în multe țări, ești pe un sistem de examene și examinare unde e o mare cantitate de informație și la un numit punct, la un examen, trebuie să vomiți totul afară. Pe când ca omul să îl faci un pic mai practic, nu aia contează. Poate într-un punct nu excelează, dar are 10-15 alte puncte în care poate excela pentru că spiritul lui îl atrage încolo. Sunt alte țări unde contează aptitudinea nativă a omului și sunt dirijat încet încolo ca să aibă o încredere mai mare în el. Sistemul ăsta de învățământ în care trebuie să vomiți afară te influențează foarte mult asupra unor stimulări adrenalinice și asupra fricii. Deci nu chiar văd un sistem prea bun, dar cei abilitați ar trebui să iei la un moment dat măsuri ca să facă sistemul cel mai adecvat, care funcționează și se demonstrează că funcționează. Pentru că sunt țări care conduc alte sisteme.
lumina poate influența foarte mult acest lucru. De exemplu, ce am mai vrut să povestesc? De bioenergie am zis, de telepsișism am zis, de hipnoză am zis, de magnetism am zis, de mesmerism am zis. De ce ai dori să-ți mai povestesc? Poate fascinația? Fascinația am vorbit un pic. Ți-am arătat să transmit foarte ușor. Ați făcut parte din fascinație. Bun. Oricum, ochii noștri, deci noi avem o informație care intră înăuntru, dar avem o informație care și iese în afară în același timp. Ochii noștri sunt o expresie a sufletului, cât și fața noastră este o expresie a sufletului nostru. De multe ori putem considera astfel, în special pentru bărbați sau, să zic, pentru femei, despre fascinație. Când o persoană devine atractivă, prima dată o privește la nivelul ochilor. Ochii te vor atrage, acea privire te va atrage. Și tu o să scoți din mulțimea de, poți să fie 100 de persoane, 200 de persoane, pentru că ceea ce ți înregistrat în subconștient că a plăcut, ăla îți va sări direct în față acea persoană. Acum, când ești între perioadă că ești foarte atras de sexul opus, acea persoană va sări afară din imagine și și acea persoană o să aibă o activitate care o să aibă o atracție către tine, dar și tu o să ai o activitate care încet, încet va atrage înăuntru acea persoană. Este? Și aici fascinația are un loc important. Bun, sunt multe alte chestii încă care intervin. Dar expresia energetică îs ochii. Și de aceea, în lucrul meu, când este hipnoză non-verbală, folosesc fascinația, pentru că dacă îți spun fixează-mă aici și tot aici să mă uiți și în același timp să te gândești să faci anumite lucruri, îți vine un pic mai greu, pentru că încep să lucrez într-o zonă unde cam e greu de a veni. Bineînțeles, vezi, eu am o privire fixă, orică stau și mă uit în camera aici, așa, orică stau, mă uit undeva aici pe suprafața ecranului, pot să observ acest lucru. Ai o privire centrală. Da. Deci, acesta te duce în această centrare tot timpul. Nu înseamnă asta că o acțiune externă care tinde să mă descentreze, mă va descentra. Va avea. Nu, acum, deja, să zic, de o lungă vreme, o acțiune externă nu mă defocalizează într-atât de la liniștea leacului interior. Știi? Nu mă poate defocaliza, pentru că revin foarte rapid. Bun. Tac. Ai deja acea condiționare. Toate se învață. Toate se învață. La fel, cum ai fost... Nu spune că este dimpotrivă decondiționare. Da. Toate au un du-te vino, toate se pot învăța. Deci nu există o imposibilitate a lucrurilor. Toate se învață pe lumea asta. Tot ce a făcut omul se poate învăța. Dacă omul a mers pe lună, putem reînvăța tot procesul, să repetăm cum au
făcut acei oameni să meargă pe lună și oricine poate să-l facă dacă are finanțele suficiente și oamenii necesari, unde e o lucrare mai complexă, nu un singur om va lucra o suită de oameni. Bun. Pe ce dorești, să zic, partea asta, bla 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 bla, am vorbit cam mult. Hai să trecem și la acțiune. Da. O singură precizare în privința asta a posibilităților pe care omul le are de a se educa, de a se perfecționa, de a crește, de a se schimba. Mă și gândeam în timp ce vorbeai despre VAG și despre interacțiunea din... Acum la tine este ceva pe internet. Acum pe partea ta internetul vrea să întrerupă. Opa, azi internetul face năvădăi. O întrerupt. Nu te aud deloc. Eu cred că ăsta live-ul aici îl întrerup. Nu te-am auzit vreo 5-10 secunde deloc. Mă auzi acum? Emil. Vreo 10 secunde când ai început speech-ul tău, nu te-am auzit deloc. Încearcă să nu te miști atât, poate la asta reacționează. Da, să reiau ideea. Aha. No. O să reiau ideea scurt, cât se poate de scurt. Okay. Vorbeam despre procesul învățării și modalitatea în care sistemul somatic al omului, deci sistemul nervos somatic înseamnă sistemul în general supus controlului voluntar. Și el acționează asupra sistemului vegetativ, cum este și partea asta de VAG, Da. și produce acolo transformările care, de fapt, induc în subconștient, într-o fază care e influențată de repetarea acestor stimuli conștienți. Da. Și așa putem noi, spre deosebire de animal, să facem exerciții, practic, care ne remodelează subconștientul. Adică pe noi înșine, care aia suntem. Mai mult. Eu de multe ori încerc să nu fiu atât de tehnic, pentru că poate oamenii nu înțeleg somatizarea. Atunci să stau să explic somatizarea. Folosesc de obicei un limbaj, cum ai văzut, foarte simplificat. Încerc să folosesc un limbaj simplificat ca să fie pe înțelesul și unui copil de 10 ani. Și dacă îl introduc în termeni tehnici, că somatizează, merg mai departe, nu o să înțeleagă omul. Știi? Eu utilizez, în general, încerc să utilizez niște termeni foarte simpli, foarte populari, dau exemplificări ca să înțeleagă că, de exemplu, cum ai zis, ai nevoie de o repetiție și cu tare. Nu intru în specificul, să zic, nu doresc să explic ca pentru o persoană care studii științifice și îi are anumit grad. Nu, pentru că omul de rând nu o să înțeleagă. Știi? De-aia încerc să folosesc un limbaj simplu. E foarte corect ce zici. Curtesc cât mai mult, să condens. Da. Iar s-a dus transmisia. Iară vrea face figuri.
Cred că o să închid, poate influențează că îți deschis aici încă pe o chestie pe live, pe ăsta, pentru că acum o să intrăm în lucru și cei care doresc pot să vizioneze, pentru că live-ul funcționează pe YouTube, pe Hypnoenergetics, bineînțeles. Căutați Hypnoenergetics, intrați acolo și continuăm live-ul acolo. Că văd că aici mai bine să-l opresc, nu știu de ce azi. Internetul e mai instabil.